Da, Maria, spune. De ce mă deranjezi la ora asta? Asta e pentru că ai zis la mama că am luat 2. Ești o boschetară, că nu înțelegi deloc, că fiind copil cu învățatul nu prea mă strofoc. În loc să fii de treabă, să ne tratezi cu blândețe, tu ca o vită proastă treci în catalog absenței. Ești un picuț senilă și ai față de cur. Ți-a zice mult mai multe, dar nu mai vreau să înjur, că eu sunt educată și vreau să-ți demonstrez că nu sunt proastă, doar îmi place să te enervez. Deci fii, te rog, mai bună, mai înțelegătoare, că îți răcești gura degeaba și pe noi în fund ne doare. Eu și ai mei colegi împreună ne dorim să fii și tu normală, nu șerpoaică cu venin. Și cu asta am încheiat, mai dă-te în spanac. Ai fost, ești și vei fi diriga cea mai de rahat. Direct o sun pe măta. Chiar te rog. Am meritat.